Am făcut un accident și el, adică tata mi-a salvat viața. Băi, tu nu înțelegi că era să moară în seara asta? Și în fața casei ce căuta? A venit să-i mulțumească lui tata. Pentru ce? Pentru că i-a salvat viața, de-aia. Tinere, ești exmatriculată. Stai! Ce faci? Hai, du-te în casă. Și nu-ți mai face griji pentru mine, că eu mă descurc. Haide, mă, în casă, mă, că mă faci de râs, mă. E să vezi tu, când o să afle toată lumea că băiatul tău e mâna dreapta lui Johnny, cam atât. Ce, mă, tată? Las că o să vezi tu ce. Tată, ce ai nebunit? N-am înnebunit, bă, te arestez. Am un cadou pentru tine. Yes. Pentru ce? Pentru că am mai făcut să am mai mare încredere în tine. Dacă nici taică tu nu știa că lucrezi pentru mine... Tu ești un băiat bun. Nu spune tu mie, mă, că sunt eu un băiat bun, ai înțeles? Și știi ceva? Eu l-am drogat, mă, pe ăsta la majoratul. Eu l-am drogat, că m-am oft... Șefa, dați-mi mie misiunea asta ca să mă iau și eu cu ceva, că altfel înnebunesc. E periculos. Avem un coleg nou, fetelor. Cum ai că te cheamă? Talia. Vezi că nu putem să vorbim acum, că mă urmăște unul. Bă, ce faci, mă? Ce faci? Dă drumul înăuntri! Dă drumul înăuntri! Bă, unde te duci, mă? Bă, ți-am să dă drumul înăuntri! Bă, unde te duci, mă? Cristi! Neața! Ce-i puțin? Am aminte. Ca să ce, ca să ne saluți pe mine? Da. Dar ce-i de gâfâi așa? Că mă duci cu gândul în altă parte, să știi. Mă termină! Ce-ai cu glumele astea? Eram prieteni, nu? Eram, bine spus. Și tu ai rămas fără prieteni? Eu am rămas fără prieteni, deci suntem doar noi doi. Așa, și ce problem? Păi, Osea, mă gândeam, mie îmi plăceau foarte mult petrecerile tale, știi? Dăm una? Nu, De nu ce? am timp de petrecere. Te-ai apucat de învățat? 3 radicali. Hai mă, termină cu asta, pe bune. Hai, zi ce vrei, că vrei tu ceva. Și nu poți să întrebi doar așa ce faci? Nu, tu nu. Trebuie să ai tu interes, așa că zi. Auzi, mă, dar părinții tăi nu mai vin prin țară, că ți-ar cam trebui educație să te mai ține și din frâu. Nu-i nevoie. Tata câștigă meci după meci. Mama se chinuie să-i cheltuie bani. Serios, așa de mulți bani au? Da, tăftici? Da, nu. Mă rog, nu știu. Ai mai vorbit cu Andrei? El nu a mai vrut să mai aibă de-a face cu mine, așa că... Și tu l-ai lăsat? Sper că nu dai vina pe mine că el a luat-o pe unde a luat-o. Pe unde a luat-o? Nu știu. De aceea cred că tu ar trebui să vorbești cu el, pentru că mie nu a vrut să-mi spună nimic. Tot ce știu e că s-a transformat într-un om rece, frustrat, neserios. Nu degeaba l-a și exmatriculat directorul. Ioana, la cum îl cunosc eu pe Andrei? E foarte bine că tu-l cunoști. Tu să vorbești cu el. Simi, tu realizezi că noi am fost despărțiți 9 ore? Și 10 minute. Și 11, de fapt. Timp în care am dormit ca să treacă timpul mai repede. Eu am învățat toată noaptea pentru bac. Dar m-am gândit numai la tine. Deci n-am învățat. Ești sigur că te descurci și cu bacul și cu jobul de la radio? Da. Da, mă descurc.
Să știi că pot să vorbesc cu mama să te întorci la noi până să termini școala. Nu, că vreau să învăț să mă descurc singur. Și o să fie bine. Hai să nu mai vorbim despre asta. Ce faci? Vreau să te sărut. De ce? Pentru că am mate și mă doare capul acum. Bine, hai. Rafael? Tată, veniți și dezlegați-mă unul, ce aveți, ați înnebunit? Tată! Te chinui degeaba. Tată, dacă nu mă dezlegi în clipa asta, mă supăr rău de tot pe tine. Tu te superi pe mine? Ha? Tată, dezleagă-mă. Tu te superi pe mine, mă, care îți vreau binele, mă? Măi, Andrei, eu îți vreau binele, mă. Tată, dezleagă-mă acum. Nu te dezleg, bă. Ce o să faci? Ce o să faci? Bă, înțelege, bă, copile, bă, înțelege, bă, că-ți vreau binele, mă. Bă, înțelege odată, mă, Andrei, nu te încăpățâna. Tu crezi că eu sunt nebun? Tu înțelegi că nu vreau să te mai văd cu Johnny ăla? Tu nu înțelegi că te distruge nemernicul ăla? Tată, ți-am mai explicat odată. Johnny îmi aranjează concerte. Asta e toată legătura mea cu el. Fugi-mă de aici. Fugi-mă cu concertele. Fugi-mă de aici. Dacă ți-am spus că asta e... Mama, cu Johnny înseamnă că asta este și te rog frumos să nu te mai bagi, că mă supăr foarte tare pe tine, da? Să nu mă mai bag? Cum să nu mă bag? A? Bă, băiatule, mă, ascultă-mă, mă, și pe mine, măcar o dată, mă. Nu se întâmplă nimic, stai liniștit.
Bă, tu n-auzi, bă, nu ne ajunge câte ni s-au întâmplat. Băi, Andrei, bă! Stai puțin, n-am zis că nu vin. Dar nici n-ai zis că vii. Da, nici n-am zis că nu vin. Ai zis vii sau nu vii? Vreau să insiști mai mult. Aoleu, iar începe. Nu, continuăm. One man, two girls, a cup of love. Serios? Ce mă, stai mă că vreau să te ajut. N-ai știu că vrei să fii actriță? Eu sunt fac coloana sonoră și tu simți, da? Fii atentă, secvența de final, scena despărțirii. El pleacă și simți cum pleacă iubirea. Hai, dă și o lacrimă. Vezi că ești foarte aproape. Hai. Hai. Ce mă? Ta-na-na-na-na. Nu-ți place asta? Atunci plângeam când îi vedeam împreună. Plângeam când... Spărat nimic? Nu. Ai cântat pentru Andrei. Pare rău. Nu nimic. Am zis că o să am răbdare și o să am. What I gotta do to make you love me? What I gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me? And I wait to find that you're... Ce-am zis că Poli... M-am number 5, doamna, am zis. Da, e bine. Nu e bine. Nu e bine, pentru că e băiat și după băiat urmează tot băiat și nu trebuie să fie o fată, dar... Să miști unde, doamne, miști. Unde sunt... Nu mai știu. De fapt, veniți cu o sugestie că nu... Mamă. Serios? Ce se întâmplă cu voi? Ce se întâmplă? Concertul ăsta era pentru voi. Să deveniți voi celebri. Nu? Repet, ce se întâmplă cu voi? Pune o biciu pe Alo! Ți se pare că am chef de glume? Nu, mă scuzați. E simplu. În câteva zile e concertul. Ori ne apucăm de treabă, ori îl anulez. Nu! Nu ce? Nu ne apucăm de treabă sau nu îl anulez? Nu! Așa, păi atunci, haideți să să facem o dată desfășurătorul ăsta, că nu mai pot, nu pot din cap. Ce faci? Bine, tu? Da, și eu la fel. Auzi, vreau să te întreb ca mămacilor. Noi ne-am despărțit sau am luat o pauză? Ha! V-ați despărțit. Băi, Țărel! Să moară mama 500.000! S-au despărțit! Fără ciocatei! Mars, mă, că-i manevră! Băi, v-ați despărțit sau nu? Păi așa se pare. Doamna, eu am pus că-l pare. Bă, tu vezi cât e ceasul, dacă odată mă mai faci să te aștept? Da, știu, scuze. Hai. Sara, nu ai dreptate. Serios? Dar de ce crezi cumva că n-aud, că nu văd sau ce, că sunt nebună? Băi, voi nu aveți tupeul să-mi spuneți că v-ați băgat și nu înțeleg de ce. Dar care de fapt e problema ta? Să faci că nu vorbeam cu tine. Da, cu cine vorbeai? Eu vorbeam cu Dima. Ok, atunci vorbești și cu mine. Deci asta înseamnă că recunoști că v-ați împăcat, nu? Iar se învârte tot în jurul tău? De ce trebuie să-ți dăm ție raportul? Pentru că vrei, nu vrei, el și-a petrecut ultimele luni cu mine! Sara! Dacă ai să dai așa să mă asculți, îți spun că nu ne-am împăcat. Încă. Dima, atunci să știi de la mine că azi noi doi oficial ne-am despărțit! Și dacă nu ești cu minte, o să te urmărești și o să-ți fac viața un calvar. Pentru că eu sunt Sara. Bagă-mă. Plângeam când îi vedeam împreună. Plângeam când îi vedeam ținându-se de mână. Plângeam când îi vedeam... Ce-i am terminat? Ce-i circul ăsta? De ce se întâmplă? Ați terminat cu ceata, vă rog frumos în clasă. Vreți să deveniți celebri sau nu? Hai mai repede. Ne scuzați.
Plângeam când îi vedeam întâmplător și știa că plâng de dorul lor. This is the end, you know. Late in the plans we've had went all wrong. We ain't nothing but a fighting shout and tears. We got to a point I can't stand. I've had it to the limit, I can't be your man. I am more than a minute away from walking. We can cry the pain away. We can find a need to stay. I slowly realize there's nothing on our side. Out of my life, out of my mind, out of the tears we can't deny. We need to swallow all our pride and leave this mess behind. Out of my head, out of my bed, out of the dreams we had that bad. Tell them it's me who make you sad. Tell them the fairy tale gone bad. Another night, and I bleed. They all make mistakes, and so did we. But we did something we can never turn back right. Fighting you want to fool. Believe and don't look back, I will follow. We have nothing left, it's the end of our time. We can cry the pain away. We can find a need to save. There's no more rabbits in my hat to make things right. Out of my life, out of my mind, out of the tears we can't deny. We need to swallow all our pride and leave this mess behind. Out of my head, out of my bed, out of the dreams we had that bad. Tell them it's me who made you sad. Tell them the fairy tale gone bad. Out of my life, out of my mind, out of the tears we can't deny. We need to swallow all our pride and leave this mess behind. Out of my head, out of my bed, out of the dreams we had that bad. Tell them it's me who made you sad. Tell them the fairy tale gone bad. Tell them the fairy tale gone bad. Tell them the fairy tale gone bad. Te descurci sau te scot de aici? Merge. Vezi că Gica îmi stă pe cap. Poate reușesc să-l trimiți undeva într-o deplasare, nu știu. O să văd ce pot să fac. Ai telefonul? Păi cum să nu, ce stâmpită? Bravo. Gica? Da. Am o misiune pentru tine. Da, zici. O deplasare. Și vai cam complicat. Nu. E chiar simplu. E o treabă administrativă. Iei niște hârtii cu regim special pe o parte, te duci în altă parte, poți să o iei ca pe un concediu.
Concediu era dacă mă trimiteați pe o insulă, na? Păi asta e, că pe o insulă te-și trimit. Insula Marea Brăilii. Pe bune? Da. Mi-ar prinde bine că n-am mai fost de mult la mare. Dar de când e Brăila pe malul mării? Păi nu e ce am spus eu că e. Nu mă depășește. Doamne, deci noi să o luăm altfel. Deci dacă refuz, ce se întâmplă? O să fii sancționat disciplinar. Dacă mi-au concediu medical? Nu o să fii. Mi-au concediu medical. Păi și că nu-i nevoie, mai bine vii tu mâine la muncă, că avem nevoie de tine. Am înțeles așa. Șefa, e bine că ați începe. Acum. Mersi. Bău. Tu n-ai ore? Ba da. Mă scuzați. Ups, mi-a scăpat. Orcule, măi, simțitule, măi. Ce-mi place că faceți pe durul, care spală bine. Au. Vezi că eu nu știu multe, băi, eu spar fața imediat. Vezi, eu de ăștia care ține mâine pe pâine la micul dejun, ai grijă. Băi, Bună, Bobby. Ce bună, Bobby? Ce bună, Bobby? Ce vrei de la mine? Stăteam singur aici și mi-a zis bună, Bobby. De ce? De ce? Ți-am zis bună la Luca ca să zici bună, Bobby? Ia vezi. Băi, fraierilor, aveți poarta acolo, ce vă chinuiți atâta? Fiți atenți, am ceva foarte important de spus. Eu vreau să mă distrez, deci cine-i cu mine? Cine e cu noi, Stigo? Băi, eu chiar vorbesc serios. Și noi, mă, ce? Haideți, vă băgați. Bine, ce vrei să te distrezi mai exact? Mă, eu m-am gândit că toți ne-am plictisit de învățat, de repetat, bla, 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 muncă și iar muncă vine bacul, știu, dar nu ne-am mai distrat de la majoratul lui. Scuze, dar chiar nu? Pe bune. Și ce propui? Concret? Un party? Diseară? Păi unde-l facem? Că noi ne băgăm. Cum adică unde-l facem, băi, băiatele, la Cristi? Diseară party. A? Bă, dar nu putem să lăsăm pe mâine seara, că mă gândeam să scot pe Iona în oraș. Da? Distracție plăcută atunci, dar nu, noi trebuie să facem party azi. Voi doi, am cablat? Putem să vorbim? E clar și. Ok, good luck, convinge-o că avem nevoie de voi. Da? Bine. Eu merg cu oriunde cu tine, Tariță, mi-am mâncat, ești gurit. Hai, mănâncă asta, taci din gură. Ești dulce ca cartoful ăsta. Da, mersi. Păi, dacă vrei, du-te. Nu vin la Cristi. Te duci singur dacă vrei. Înțeleg că nu ai amintiri frumoase, nici eu nu am. Dar n-am zis că ce a fost. Ți-am zis că îmi pare rău, știi că îmi pare rău și am zis hai să trecem peste, hai să facem ceva, nu știu. Ce să facem? Cum? Uite, mergem diseară. Că nu ne obligă nimeni să bem. Stăm, nu știu, râdem, vorbim. Dacă vrei, dansăm până ne cad picioarele. Dacă vrei, mergem la 11 acasă ca să nu se supere mama ta. Dacă vrei, mergem la 11 acasă să nu se supere mama ta. Porque fi tocilar. Dacă îmi faci mișto de mine? Nu. Oprește-te. Nu pot. Te bat. Să te văd. Bă, dar asta ce caută aici? Nu trebuie să fie pe centură? E ziua lor liberă. Ăsta e hotelul? Cu cioaba asta? Păi nu mai bine stăteam eu, mă. Bună, fete. Pe centură, aer curat, iarbă frumoasă, aveam și căpușe. Da, aici ies mai mulți bani. Am înțeles. Bă, da, la ăștia cu bani le place să vină aici? Păi le place că nu-i vede nimeni. Aha. Pentru alcool, nu? Ai un strat de conștiință? Iara, de ce tu tai gumile? De ce nu-mi dai pace? De ce nu mă lași în pace? Spune-mi și mie, ce-i cu mine?
Dar de ce? N-am făcut nimic cu tine, crede-mă, a fost o greșeală, o nenorocită de greșeală. Știu, o să plătesc, o să ajung în iad pentru asta, dar acum lasă-mă. O să ajung numai la muncă dacă nu-mi dai pace, să știi. Te rog, iartă-mă. Dă-mi pace și iartă-mă, iartă-mă, iartă-mă! Cam de vreme pentru whisky, nu? Ce ciudată e viața. Ce spui asta? Acum un an, eu credeam că avem un viitor împreună. Așa e. Și s-a desprăfut din cauza mea, știu. Știu și recunosc și mi-asum toate greșelile, să știi, toate. Nu, și eu am greșit. Nu știu unde, dar am greșit, clar. Asta am vrut să spun. De fapt, am vrut să spun că faptul că l-ai salvat pe Andrei mi-a demonstrat că ești un om bun și că te poți schimba. Dar atât. Adică între noi doi nu mai poate fi ce a fost odată. Vrei să plec? Nu, poți să mai stai. Pune-mi și mie un whisky mic. Te rog. Natural, așa? Zici că e la noi în cartier. Ce căutăm aici, frate? Aici îl căutăm pe Cristi. Bă, tu faci mișto de noi? Ți se pare cumva că asta amuzantă sau cum? Păi, frate, pe strada asta sunt numai găini. Și cocoșul Cristi. Păi ce vrei, și-am făcut creastă? Stați, mă, că nu mai înțeleg nimic. Ce căutăm? Ce party dăm noi aici, frate? Zici și mie. Ce, mă? Unul bio. Bă, bio, dar dacă nu-i cu manele, eu mă duc acasă. Și eu vin cu tine, frate. Bă, da, ce căutăm aici? Că nu aici stă Cristi. Păi s-a mutat. Aici? Ce, nu mă credeți? Mă, cu mine să vă arăt, o să fie frumos, așa, pe natural. Așa, cu ce așteptăm? Să vină șeful. Chiștoc. Scrumieră. Bă, dar nu putem și noi să stătem la umbră undeva, că murim aici în soare. Nu trebuie că vine. Săruna, șeful. M-ați adus aici, m-ați avansat. Înseamnă că nu v-am dezamăgit. Deloc. Hai. Unde? Fată, du-te odată, vrei să ne bată pe toate, ce comentezi? Du-te când să te duci. Băi, la puterești, bă! Sisi! Alo! Băi, Sisi! Vecinul! Nu vă supărați! Băi, ca să mă faci un că spargeți geamurile. Ce faci, mă? Ce cauți în casa asta? Am venit să-mi ajută mântușul. Da, de când ajută pe cineva? De când nu permit, ai vreo problemă? Pe bune, ce faci aici? Trebuia să mă mut, mi-a expirat contractul de la casă și m-a trimis mama aici până în trimite mai. Bă, dar că poți să minți? Voi îl credeți? Enorm. Cum? Bă, ia gura, mă. Ia zi tu, păpușă, că tu sigur știi ceva. Hai că avem unul deștept în grup, da. 2, bine. Bă, băiatul ăsta a avut un tată, adică nu că nu-l mai are. Nu-l are, doar că nu mai are bani. A pierdut toți banii la pariuri sportive și din cauza aceasta a fost dat afară de la club.
asta înseamnă că are un tată sărac. Deci asta înseamnă că nici Cristi nu mai are bani. Minți. Eu mint. Adică stai puțin. Tu nu știai? Băi, îmi pare rău că ți-am dat eu vestea asta. Am vrut să mă răzbun, dar nu în halul ăsta. Hai să mergem, zic. Ce mă, săracul el? Ce ai fost și ce ai ajuns? Acum lasă-i cânte glume. Ai ceva de bomă? Stai jos! Pentru cine lucrezi? Hai zi! Pentru tine, șeful, cum... Hai, nu băga groaza în mine, zi pentru cine lucrezi. Zi-mă că vreau să știu. Pentru tine, șeful, m-a dat tovarășul tău la tine, eu am muncit, am făcut bani. Ce vorbești, mă? Cum e să îmboier cu tine, te las noaptea acasă să te duci la copilași, să ai grijă de ei, în loc să muncești cu la cu fetele astea și tu mă dai pe țeavă pe mine, mă? Vreau să știu pentru cine lucrezi. Te omor. Dar nici nu știu ce zici. Da? Fii bun și domnul Găleata. O să afli imediat ce zic. Tu de unde știi că e Simona? De la un tirist. Ai auzit? Ce tirist? Și puteți să vede pe fața ei că mi-a dat ceva un tirist care a oprit cu tirul acolo, da? Spui? Că spun, dar ce să spun, că n-am ce să spun. Taci! O să spui. Taci! Ia ține-mă. Vreau să aflu de la cine. Da. Du-mă jos la legi. Nu, stai, că vreau să aflu ce nică. Dar nu lucrez pentru ei. Cornele, ce faci, mă, Cornele, mă? Nu mă face turba asta pe mine. Ce faci, mă, că un har, bă, trăi? Zi mai vreun pom pentru mine? Bă, n-am nimic acum, mă, mâncați aici. Nimic n-am acum. Am eu o misiune. Vino cu așa. E? Îl știi pe alu piezele ăsta din Berceni? Eu știu, dar nu știu. Veniți, mă, și voi. Bă, cred că le-a mai dat cineva înainte, că... Astea negre mănâncă mult. Vii și tu să le dai? Mai am niște pâine. Dacă vrei, ți-aduc una. Mă, ce e? Nimic. Și atunci? Ia zi, care e programul pentru azi? Nu știu, zi tu. Mergem la film, na. Nu. Și atunci ne plimbăm pe parc. Nu am poftă de vată pe băt. Vată pe băt să fie. Auzi? S-ar putea să mă pușnesc cu asta. Cu ce? Cu răsfăț. Limbările zilnice, florile, dulciurile. Și ce e rău în asta, că-i plăcerea mea? Dulciurile. Ah. Păi și cum rămâne cu fata pe băț? Păi o luăm. Ok. Ești afară. Ce ai avut cu viața mea? Ce ai avut cu viața mea? Nu i-am dat acasă. Chem poliția, jur! Hai mă, chemă poliția. Chemă poliția. De ce te faci, mă, în viața mea? Zi, de ce te faci în viața mea când oricum e distrusă, a? Bă, dar tu nu mi-ai distrus viața mie! Consideră că suntem hipnat! Bă, ai grijă ce zici că te omor, ai înțeles, te omor! Cristi, termină, n-am știut! N-am știut că nu știi de părinții tăi, de unde vrei să știu? Am crezut că faci mișto de noi! Îmi pare rău. Ai știut? Nu, n-am știut. Vorbești serios că n-ai știut? Da.
Nu ți-aș fi făcut-o în halul ăsta dacă era. Și eu ce fac? Ce fac eu? Ce-ai? Mă gândeam la Cristi, la ce-a pățit. Și îmi pare rău că... Aproape că mi-a fost milă de el. Cum adică aproape? Aproape. Ce? Crezi că am uitat toate prostiile pe care le-ai făcut? Pariu! Cum și-a bătut joc de Sofia și multe altele. Da, mă, dar în situațiile astea nu are rost să-l condamn. Eu chiar nu înțeleg și îmi pare rău că e greu să fii pe cont propriu. Vlad, și tu ești pe cont propriu. Și nu ți-ai bătut joc de nimeni. Îți place asta? Bă, știi ce-ar fi și mai mișto? Să cântăm și în același timp să facem bungee jumping. Nu, bungee jumping, nu că mi-e frică de înălțime. Nu și-am băut, mi-e frică și nu trebuia să beau, că mi-e frică de înălțime. Auzi, mă, da. Medicamentele le-am luat? Nu le-am luat. Și dacă nu le-am luat? Ba, le-am luat. Auzi, Cristi? Tu ești mișto, mă. Când vrei, când bei. Când beau. Și tu ești mișto. Când beau. Mersi că m-ai condus. Cu plăcere. A, dacă ți-e jenă să dai ochii cu mama, să știi că geamul ăsta se poate deschide. Ar fi bine să-mi fie jenă, dar mie mi-e frică de Ancuța. Parcă o văd așa cum e micuță, cum vine cu un cuțit așa și bum, în spatele meu. Dar oricum e bine de știut faza cu geamul. Da. A fost o seară frumoasă. Că a fost o seară frumoasă. Ești prea protocolară. Ce mă, n-am voie să zic și eu că a fost o seară frumoasă. A fost ce foarte mișto. Da. Mișto dedicația aia din spate. Cine a făcut-o? Andrei. De fapt, amândoi. Da. Da, așa ați voi să fie? Te ubesc? A, eu e în spatele dulapului. Da. Înțeleg. Ți-e somn? Nu, de ce? Ziceam să ne uităm la un film. Dacă o să iasă o porcărie. Cum să iasă o porcărie? Punem mozzarella, uite, avem măsline verzi, prosciutto. Cum să iasă o porcărie? Vorbim de concert. Păi, te rog eu frumos, dă-l încolo, dar și nu-ți mai face atâtea griji. Haide. Cum să-l dau încolo de concert, Rareș? Tu te auzi? E vorba de imaginea aia până la urmă. Dacă nu se vând biletele, ce fac? Și dacă o să cadă dropul de sare? Da, am uitat că ești neam cu creangă. Voi sunteți afectați de poezie, proză și citate celebre. Știi ce? Vreau concertul ăsta să iasă foarte bine. Și pentru noi, dar mai ales pentru ei. Și o să iasă. Și apropo, vezi că le-am spus copiilor că o să mă ajut la organizare. Și nu te-am înjurat? Chipuiesc că nu. Bă, vorbi care avea cu Tanța, că mie nu răspunde nici la telefon, nici la SMS. Păi e în misiune. De unde știi tu?
Că e polițist. Și eu dacă sunt polițist? Unde sunt? Acasă. Vă fiți atenți. Eu mă duc să mă culc că sfânt. Dacă nu vine până la 12, mă trezi să mă duc după ea, că ceva nu e în regulă. Ați înțeles, mă? Da. Și fiți atenți să faceți gălăgie, că vă mănânc. S-a obosit. El mă șerp, știi ce? Pe asta am făcut gălăgie. Ia uite aici. 2, 3, 4, 5, 6. Unde bă, că ai 2 pătrari? Nu mai vezi bine? Hai că eu am plecat. Nu mai stai? Nu, am niște treabă. Pa. Pa. Nu? Ce faci, mă, te distrezi? Vrei și tu? Poate altă dată. Acum am ceva de rezolvat. Ți-am dat eu voie să te așezi? Scuză-mă. M-a luat valul. Am luat o rază. Iartă-mă. Ți-am promis că aștept și am dat o bară ca bou. Scuze, dacă vrei, plec acum. Iartă-mă, te rog. Dacă nu te superi, te rog. Ok. Te pup. Da. Liviu? Da. Ai grijă să nu dai de încă. Dacă e ceva, țip. Da, și o să vin să te salvez. Ok. Mulțumesc. Te pup. Auzi, mă? Tu știi din cauza cui am stat eu de la Rahova? Bucură-te că ai ieșit. Din cauza ta, mă. Da. Din cauza ta. Te-ai lăsat prins ca un fraier de cea mai prostă polițistă pe care am văzut-o vreodată. Din cauza ta, Zdreanțo. Că dacă nu veneai tu cu probă, ea n-avea cu ce să mă agațe. Înțelegi? Și acum tu ai venit să-mi ții morală, nu? Trage-vă dacă ai sânge în instalație. Trage. Să trag. Lasă pistolul jos. Lasă pistolul jos și fă-i vânt cu piciorul. Dacă nu, ce? Fii băiat deștept și lasă pistolul jos. Și tu, băiat deștept, și îndreaptă spre capul ăsta și trage un glonț. Haide. Și de ce aș face-o? Tu știi din ordine cât am înjunghiat? Hai, fața ta. Hai. Și de ce mi-ai spune abia acum dacă tu mă urmărești o săptămână? Devii băiat deștept. Din ce în ce mai deștept. Tu nu prea. Ce facem cu el? Ia.
Nu mai pot. Mănâncă tu. Ce bine, mă, că ai adus pizza, că muream de foame. Vlad nu are nimic de mâncare în casă, doar ceai și suc. Da, mă gândeam eu că muriți de foame aici. Să te gândești mai des. Auzi, ce vreau să spun? Că îmi pare rău că ne-am certat așa de față cu toată lumea din cauza Sarei. Ba, nu-ți pare rău, știu eu. Ba da. Ba nu. Ba da. Ba nu. Ba da. Ba nu. Ba da. Nu. Ba da. Nu. Bine, mă recunosc, ok. Nu îmi pare rău. Da, totuși îmi pare rău că a ieșit tot scandalul ăsta așa, fără să se fi întâmplat nimic între noi. Ai fi vrut să se întâmple ceva? Nu știu. Da. Tot ce știu e că în tot acest timp am reușit să te iert. Eram prea supărată să te ascult. Ai avut tot dreptul să fii supărată. Și eu am fost un bun. Dar nu mai sunt. Bun. Scuze. Da, Vlad. Da, mă, sunt acasă. Bine, mă, poți să întârzi, chiar te rog. Bine, hai. Ce faci? Pleci? Nu rămâi? Păi, crede-mă, chiar aș fi vrut să rămân, dar e mai bine să plec acum. Adică, gândește-te, pe cât de repede ne-am cuplat, pe atât de repede ne-am despărțit. Și de data asta mi-aș dori să o luăm mai ușor. Ok? Ok. Bine, hai, te pupa! Nu e bine. De ce nu mi-ai spus că te urmăresc? E adevărat ce a spus? Da. Doar că ordinul era pentru Ioana, nu pentru tine. Am vrut să o fac să tacă, să nu depună mărturie împotriva mea. Bem ceva? Ce sărbătorim? Faptul că mi-ai salvat viața. Te duci tu la culcare, da? Nu mai stai mult. Eu am plecat la somn. Noapte bună. Noapte bună. Să-l visezi pe Andrei. Anca. Și mie îmi pare rău, dar... Nu au nimic! Andrei! Nu au niciun cuvânt care începe cu L. Somn ușor. Dar nu există Liviu pentru mine! Vlad? Nu, Liviu. Ce întreținești de la Făcea? Nimic. Tocmai a ieșit Ioana și încercam să conving să-l lase în pace pe Liviu. Sigur. Că-ți place ție, nu? Nu, ce ai? Cum ar putea să-mi placă de pălugă? Frate! Pe mine. Sunt irezistibil. Știam. I'm sexy and I know it. Faci mișto. Un pic. Am venit să te pup să spun noapte bună. Noapte bună. Pe bună? Noapte bună. When the night has come and the land is Ești nebun. Noapte bună. Hai să dorm. Cu siguranță o să dorm. Liviu, da?
Oh! Stand by me. Nu i-am dat lui Șerșezi liber. Cum adică nu vine la mașină? Trebuia să vină de acum 2 ore. Păi du-te și tu, bate în ușă, tragi de geamuri, știu și eu și-au făcut, poate doarme, poate au băut toată noaptea mă pe mine. Adică ai fost și nu era acasă? Hai că te sun eu și Bună, să trăiți. Ce ai făcut, mă, nebunule, toată noaptea? Ce să fac? Am dormit neîntors, ce să fac? Și tățica tot neîntoarsă? Eu știu, o fi dormit și ea neîntoarsă dacă s-o fi întors pe unde am fost pe acolo. Adică vrei să-mi spui mie că tățica nu a dormit azi noaptea acasă? Eu de unde să știu, doamnă? Cum de o să știi? Nu ești tu omul ei? Și să știi? Omul ei, eu mai știu ce sunt, că parcă am nebunit de o vreme, vine, pleacă, se îmbracă ca o paparodă, ce mai știu ce sunt, cum sunt? Ce crezi că eu nu m-am prins, că i-ați dat o misiune secretă? I-ați pierdut urma cumva? Nu. Doamnă, sigur? Sigur. Și atunci de ce vă radeți unghiile când ziceți că nu? Ha? De stres. Bă, ce faci, mă? Am treabă cu ea. Lasă-mă, uite, tastatura, tu ești nebun, bă, ce fac fără tastatură? Băi, bravo, bă. Marcele, sună repede la mascați. Hai toată mobilizarea, mergi pe teren să recuperăm pe cineva. Hai. Mai repede, echiparea, hai. Hai, uite. Prima dată când o faci. Mă, că mă simt penibil să te întreb de atâtea ori. Dar noi n-am mai discutat despre asta, că am impresia că e un deja... Ba, da, am discutat, dar nici tu n-aveai, ca să zic așa, experiență. Pe o scară de la 1 la 10, cât de nașpa e? Mă, ca să știu și la ce să mă aștept. Despre ce vorbiți? Despre cât de nașpa ar fi să plouă afară. Acum. Da, uite ce frumos e. Da. Da, e frumos, deci nu plouă. Hai la ore. Haide, măi, fiichi, mă, dar foarte de dragă frumos cu mine, n-am văzut așa ceva. Dacă trebuie să sunt curvă, nu pot. Uite, să-ți plătesc eu pe tine. Băi, make a love, not war. Băi, stai jos. Stai jos. Ați găsit-o? Nu. Capul meu. Ți-o bădură? Nu, șef, ați pe picioare. Măcar ai aflat ceva? Ce? Marcel? Da. Tu ai cătușile la tine? Da. Puneți-le. De ce? Ești arestat. Ești întreagă? Ai rupt ceva? Stai mă, cine... Ce s-a întâmplat aseară? Ce s-a întâmplat? Aseară? Da, mi-aduc aminte. Ai fost minunată. Ai fost o zeiță, ce să zic.
Dar făcea niște zgomote foarte ciudate. Eu n-am mai la altă femeie așa ceva. Zici că eram la zoo, zici că eram un elefant. Stai, de asta nu mai am eu voce acum? Eu mă mir că mai iei. Nu pot să cred. Hai, nu stai liniștită, că nu s-a întâmplat nimic. Ne-am bătat ca doi porci și am și dormit ca ei. Și ne simți și glume, ce glume sunt astea. Bă, mă, ce bă? Dacă odată mai pui laba pe aia încurcată, cum ne-au zis, nu uita că am doi să-mi sărași și am luat-o de la zero. Săracule. Scuze. Ce se întâmplă aici? Cristi, Rafael! Ce aveți de împărțit? Intră. Bună, mamă, ce faci? Bine. Tu? Bine și eu. Tu? De ce-ți bagi joc de tine? De asta ai venit? Nu. Am venit să te întreb dacă mai pot avea încredere în tine sau nu. Mai poți. Vrei să te ajut cu ceva? Când o să am nevoie de ajutor, o să ți-l cer. Sigur e bine ce faci? Da, mamă, sigur e bine. Vrei să te mai vadă cineva? Păi, să intre. A zis că nu poate să vină aici, te așteaptă acasă. Ok. Spune-mi tata că o să trec eu când pot, da? Hai, nu mai uite. Pa. Vreau să înțeleg și eu ce se întâmplă cu voi. De ce să vă bateți acum când voi ar trebui să fiți uniți? Când ar trebui să vă concentrați să luați bacul. La călăraș. Ești afară. Acum când se apropie concertul. După ce Raluca s-a chinuit să formeze trupa asta și vi se împlinește visul, voi alegeți să vă bateți? Cristi, Rafael, cine a început? Sara. Sara, tu n-ai minte? Dar n-am făcut nimic. Și atunci băieții ăștia de ce se bat? Păi de unde știi? Stați un pic, doamnă Sara. Ai grijă ce spui, că te dau afară. Vă jur că tot ce spun acum spun din suflet. Dragi colegi, doamna profesoară, dragă Sala, aș vrea să-mi cer mii de scuze publice dacă se poate, în special dumneavoastră, colegilor, ție... Și mie, băule, că mi-ai rupt tricoul, să plătești. Hei! Tu plătești? Asta a fost din dragoste și așa s-a ajuns. N-am vrut. Lăsați-mă să-mi cer scuze pentru un cântec, dacă se poate. One Love, Bob Marley. Bine. Am și dans. Nu e cine știe, dar am făcut. Dați-vă mult mai aici un pic. Băi, nu mai râdeți, mă. Vă nu-mi păgeam și vă împușc ca boievuri. Ce aveți? Nimic. Ia duceți-vă și voi de aici, mă. Dă-te jos după birou. Haide! Bă, Danțicura, spune-și mie un lucru. Ți-a zis doamna Crăciun că dacă refuzi misiunea asta, te dă afară din poliție? Nu. Nu? Și atunci de ce ai acceptat? Pentru că așa am vrut eu, e treaba mea. Treaba ta, așa ai vrut tu? Bă, să știi că nu e numai treaba ta. Pentru că eu am dublă calitate aici, înțelegi? Odată că sunt șeful tău aici în poliție și mai sunt și bărbatul tău acasă. Înțelegi? Trebuia să mă consulți, mă. Eu așa zic că trebuia să mă consulți și pe mine, să mă întreb dacă sunt de acord sau nu. Și știi ce spuneam eu? Că nu sunt de acord, nu. Ăsta era răspunsul meu. Pe cel mult spuneam că nu știu ce să zic. Băi, ascultă tu puțin aici. Eu n-am nevoie de acordul tău, ai înțeles? Nici acasă și mai ales nu la muncă. Eu îmi fac cariera așa cum vreau eu, să fie foarte clar. Parcă să vorbim, mă, pe vremuri, să fim tot timpul în slujba cetățeanului. Gata, nu mai e valabil acum? Băi, să fim în slujba cetățeanului, dar nu să înțelegi, are și patriotismul ăsta o limită, mă.
Las-o. Că am muncit destul, săraca. Pe banii care i-a luat pe o misiune, poate vă face și vouă ca să Ia termină, mă. Gata, ia termină, mă, cu proste. Dă picioarele. Gata, terminat. Ia vezi. Terminat, gata. Nu știu cine știe ce, frate, dar n-am ce să fac. Și eu că mă uit în oglindă, nu pot să le am pe toate. Ce vrei să fac? N-am, frate, sunt drăguți, carismatic, câteodată faci și glume și poate o să am și o bani. Uite, ia uite aici, vezi? Se mănâncă două picături de apă, frate. Aici se mănâncă, suntem negri amândoi, dar acolo în oglindă este altă situație. Ai terminat sau nu? Da. Bun, fii atent, ascultă. Deci, noi doi nu semănăm, n-am semănat și nici nu o să semănăm. Și știi de ce? Pentru că n-avem nimic în comun. Ce e de asta? Ce? Ai înțeles? Da. Da, ai înțeles? Da. Da sau nu? Da. Păi ești turc? Țigan. Deci eu nu știu țiganește, dar zic următorul lucru. Data viitoare când mă vezi, pe coridor, pe stradă, unde vrei tu, treci strada, treci coridorul, închizi ochii, nu mă mai vezi pe scurt, da? Ok? Bine? Și nu mă mai enerva, că îmi pierd vocea și mai tare, please. Pește. Ce? Când te enervezi, mă fac să te plac și mai tare. Ai stricat-o tot cu nervii ăștia. Îmi pare rău. Chiar nu cred că am ce să fac. Tu ai mai multe șanse. Cred că tu ar trebui să vorbești cu el. Îmi pare rău. Și pentru el, și pentru concert. Dar spune-ne și nouă, Tănțico, că suntem curioși. Cum ai procedat tu când erai sub acoperire cu tiristul? Erai toată acoperită? Da, mă, eram fantomă, boule. Eram acoperită toată. Aha. Dar ai strâns și tu ceva banii să-ți faci un cont în Elveția, nu? Ca tot. Nu mai păstrezi să-i faci lui măta ca vouă sau ție. Da, mulțumesc. Drept! Ce faci, mă, râzi de mine? Nu de procuror. Da, de ce? De Tănțica. Și ți se pare cum? Un pic așa. Bă, tu ești bou? Cum ordonați dumneavoastră, domn procuror. Ești bou, mă. Am înțeles, să trăiți. Ca și toți colegii tăi. Așa este să trăiți. Spuneți-mă și voi, așa este să trăiți. Am înțeles să trăiți. Agentul Cercel, ridică-te s-a infiltrat într-o rețea de prostituție și cu ajutorul ei l-am prins pe polițistul care ne încurca nouă lucruri. De fapt, un coleg de-al vostru. Agentul Cercel ne-a demonstrat încă o dată că a meritat să o primim în rândurile noastre. Nu ne-a dezamăgit. A dat dovadă de curaj, de abnegație și pentru asta merită tot respectul vostru. Să trăiți! Să trăiți! Liber! Domn procuror, mulțumesc pentru asta cu respectul. A fost... Da, o să fiu avansată? Păi te-am propus pentru chestia asta. Așa și cu banii cum o să... Păi conform gradului. Adică clar o să fie mai mulți. Da, sigur. Așa, dar pe momentul ăsta așa pentru nimic, așa o primă, un bonus. Ei, asta întrebă pe șefa ta. Șefa, dar eu pentru misiunea asta acum încheiată cu succese nu primești și o primă, o ceva? Să zic că eu am vorbit la minister. Așa? Și am propus o sumă de bani. Dar mi s-a spus că e situația care este, că e criză, nu-s bani și atunci au spus că să-ți dea măcar niște bonuri de masă, cam dublu față de cât aveai. Cam dublu mă și bucur. Ce să mai... Să pun mâna la cineva la minister? De la portar la ministru? Încă ceva. Azi ești liberă. Mamă, da, ce bine. Da. Gata, fetele acolo, băieții! Genel, poți să-mi explici și mie ce se întâmplă numai Ce așa, se că nu întâmplă, mă doamna? fără să țipi! Nu pot,
Rafaele, vino mă încoa. Vino mă, băiatule, încoa. Deci băiatul ăsta, săracul de el, a muncit o zi întreagă la coregrafia asta și la piesa asta. Nu prea reușită, dar a reușit. Și sincer îl înțeleg, pentru că el chiar o iubește pe Sara și un băiat când iubește mult, e luat de prost. Pot să zic și eu ceva? Dacă ne ieși acum la mișto, mai bine lasă-ne. Nu. Rafael, vino puțin. Încearcă să respecti mai mulți fetele. Cum, bă, să o respect? Cum să o respect? Că o iubesc? Dă-l dracu de respect, că o iubesc, nu înțelegi? Înțeleg că o iubești, dar dacă ea ți-a spus nu de 1.000.000 de ori, da? Înseamnă că e nu. Ce nu? Mamă, eu nu mai suport, deci nu mai suport, gata. Deci fetele rămân acolo, băieți aici. Hai, gata, doamne. E bine aici? Ia, stați așa un pic, cred că am eu o soluție cum să împăcăm lucrurile. Eu v-am spus de 100.000 de ori. De 100.000 de ori că trebuie, dacă vreți să fiți buni, dacă vreți să fiți buni, trebuie să lucrați, să munciți foarte, foarte mult. Să rupeți sufletul, să scoateți totul de aici. Aici trebuie să fie așa aici. Să fiți disciplinați, să fiți soldați, să munciți mult, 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 să rupeți parchetul ăsta așa cu gura, cu dinții, să-l rupeți. De câte ori pot să spun același lucru, sunteți leniși. Trebuie să fiți sacrificați, Ei bine, mă rog, arta nici să te sacrificii. Mă scuz că am întârziat. Uite, poftim. Asta se numește lipsa de profesionalism. Nu se întârzie la repetiție, nu se întârzie. Hai, treci acolo, mai repede. Nu mai pot să vă mai repet același lucru. Hai, aliniați-vă, faceți 2 linii și repetăm ceva, vă arăt ceva. Așa, faceți după mine Monica și Andrada. Voi cântați. Lei. O să vii la concertul de la Sala Palatului. O să fii alături de colegii tăi la cel mai important concert din viața voastră. Tu ai început asta. Locul tău e pe scenă alături de ei. O să fiu acolo. Vă promit. Ce faci? Unde tragi așa de mine? Surpriză! Ce surpriză? Păi dacă e surpriză, cum să spun surpriză? Că altfel nu mai e surpriză. Sper că nu se ceartă iar. Ce, știi ceva ce nu știu eu? Da, știu. Și este secret.
Și dacă îți spun asta, înseamnă că o să trebuiască să te omor. Și cum ai de gând să faci asta? Nu ne mai vedem o lună sau ce? Nu, pentru că asta înseamnă că o să trebuiască să mă pedepsesc și pe mine și nu-mi doresc, pentru că nu merit. Deci ai secrete față de mine? Nu. Ah. Nu. Nu, bine, gata. Nu știu, chiar n-am Nu, oricum nu vreau să știu. Chiar nu vreau să știu, dar am întrebat. Dar nu vreau să știu. Spun. Mamă, ce știi să țin un secret. Haide, zi. Cred că Sofia s-a hotărât să meargă la next level cu Bubu. Adică să joace Monopoly împreună. Adică să facă... Am înțeles. Dar crezi, deci nu e sigur, deci... Cred și... De fapt, mă plimbam prin școală și le-am văzut pe Ioana și pe Sofia cum șușotau pe la colțuri. Și când m-am apropiat de ele, au dat pauză. Și despre ce altceva puteau să vorbească decât despre Monopoly. Deci... Am înțeles. De fapt, știi ce am înțeles? Că ți place să tragi cu urechea pe la colțuri. Nu, de fapt, știi ce am mai înțeles? Că știi să ții un secret. De fapt, nu știi să ții foarte bine un secret. Ce ești așa? Că tu m-ai obligat să zic. Haide! Bine. Ce zici de asta? Noi doi, diseară, la un film. Adică? Adică la cinema. Nu știu, mă mai gândesc. Bine, vine. Ce dai? Deci ce dai? Desene? Da. Ai vorbit cu oamenii? Da. E pregătit totul. Când vrei, mergem la Medgidia. La ce la Medgidia? Vie, Titi. La Medgidia e o zonă viticolă, se face vin bun. Ăla e drumul spre Constanța, mă. O, tu îmi spui mie de drumul spre Constanța, eu din Slobozia. Pe drumul nou scoateți turistele, am înțeles. Ce, Titi, vrei să mergi cu desene la Medgidia? Da, normal. Eu nu vreau, mă. Eu vreau să rămâi aici, că am nevoie să rămâi aici. Uite, acum, spre exemplu, am nevoie să te duci să-mi aduci o șampanie reci. Da, șef. Ca gheață. Și repede. După ce terminăm cu Dragoslav, mă scap de ăsta, da? Sigur, nu mai ai nevoie de el? Te îndoiești de mine? Niciodată, șef. Mă, dar ție parcă nu-ți plăceau lumânările parfumate. Și în continuare nu-mi plac. Și romantismul ți se mai pare o chestie depășită? A, da. Păi și atunci ce căutăm în locul ăsta pe care tu l-ai ales? Bubu, dacă nu-ți place, putem pleca chiar acum. Nu, stai puțin, că n-ai înțeles. Mie îmi place. Problema e că ție nu-ți place. Și nu înțeleg de ce ai ales locul ăsta. Bine, mâncăm? De ce, că te răcești? Nu, dar mai urmează ceva. Ce? Desert? Auzi? Ție îți pare rău că se termină liceul? Chiar vrei să vorbim despre asta? Mie mi se pare că o să se schimbe tot. De ce trebuie să schimbi chiar tot? De tu ce ai? Nimic. Sper că ești cam melancolic azi. Nu sunt melancolic. Sunt îndrăgostit. Te iubesc. Mult. Nevia, hai să nu grăbim lucrurile și să le lăsăm să meargă de la tine. Nu le grăbim cu nimic. M-am îndrăgostit de tine, te iubesc. Tu m-ai adus la hotel? Da.
Ești sigură? Nu. Hai, du-te și ia cheia, că mi-e rușine. Da. Nu mă întreb ce cameră? Nu, mă descurc. Dracu, să mă descurc. Dar ce cameră e? Înțelegi? Încerc. De fapt, ție-ți e greu să accepti faptul că ești homosexual. Nu, n-ai înțeles, eu nu sunt homosexual. Mie îmi plac bărbații, atenție, bărbații frumoși. Dar nu am făcut absolut niciodată chestia aia. Niciodată. Da, pentru că n-ai ajuns încă să-ți recunoști identitatea sexuală. De fapt, tu îmi recomand să ce? Să încerc o astfel de relație? Nu, eu îți recomand să faci ceea ce simți. Doar ceea ce simți. Da, și cariera mea ar fi distrusă. Ascultă-mă, tu mi-ai zis că a apărut o poză cu tine și cu 2 tineri care... Da, o poză contrafăcută. Dar nu asta e relevant. Contează să nu fie făcută publică. Și? Dacă ar fi făcută publică... Ar fi foarte grav. Nu cred că te-ar da nimeni afară din învățământ, pentru că asta ar fi discriminare. Da, dar viața mea ar fi un calvar. Ascultă-mă, viața ta va fi cum decizi tu că vrei să fie. Da? Să rămână, Zena. Bună, ce faci? Ai venit să mă vezi pe mine? Ne omoară sora mea pe amândoi. Nu, e prea ocupată cu altceva să se împace cu fostul soț. De altceva am venit. Poți să iau loc? Păi, ia loc, dar nu să stai așa de închișoarele. Mersi. Ia zi. Am venit să vorbim despre Bogdan. Și mai e de vorbit, măi. Un vagabond și un drogat care nici bine nu o să iasă din spital că își primește pedeapsă. Nu cred că e chiar așa. Dar cum e? Eu zic că băiatul ăsta e nevinovat. Da, ăsta e efectul etnobotanicilor. Distrug neuronii și băiatul nu-și mai amintește nimic. Așa. Și tu ce propui? Ar fi o metodă să încerc să obțin o mărturie de la el. Zi. Nu e cea mai simplă, dar sunt sigur că dacă îl hipnotizez, putem afla ce s-a întâmplat. Dacă stau să mă gândesc bine, rău n-are ce să-i facă. Și oricum n-ai nevoie de aprobarea mea. Pe nu am nevoie de ajutorul tău. Aș vrea să înregistrez mărturia lui și n-am o cameră. Deci ai idei bune, dar n-ai logistică. Așa te întâlți în țara asta și să faci. Dar te ajut. Arăt? Te iubesc. Eu de sigur ești? 100%. Dacă nu e așa, îmi tai mâna să o pun pe masă. Și care e plan? Le așteaptă o mașină la Megedia, le ia și le trece pe un port pe la Constanța. Da. Deci le ia pe Dunăre și ajung la Belgrad. Bine, hai că mă grăbesc, Gica, am o treabă. Salut, Vasile. Dacă se întâmplă ceva, îmi dai un telefon, da? Da. Salut. Salut. Și zi așa, ai fost infiltrat la Johnny, sub acoperire, a? Păi ce să fac? Și mie de ce nu ai spus? Păi te-ai ajutat cu ceva. Păi poate mă purtam și eu altfel cu tine, nu? Mai frumos? Păi da, nu te mai primeam în casă. Stăteai și tu, mai lejer într-o gazdă, și am zis că n-ai bani. Hai că a fost frumos. Dintr-un punct de vedere, al tău, nu? Dacă ați venit să vorbim despre Andrei, pare rău, chiar am foarte mult. Băi, Ioana, stai să vezi ce vrea să-ți spună, că poate e de bine. Și nu mai e nici treabă, că-ți iau eu astea.
Exact despre asta voiam să vorbim. Andrei o să vină la concert. Cum? Da. O să vină la concert. A vorbit cu Raluca, i-a promis că o să vină și, mă rog, m-a rugat să vă transmit. Nu știu exact ce au discutat, așa că... Deci Andrei vine la concert? Nu glumiți, domn profesor, nu? Ți se pare ție că sunt un tip glumeț? Nu. Mă scuzați, n-am vrut să vă jignesc. chiar sunt glumesc și a fost o glumă, uite și asta, vezi? Te-am prins. Nu, eu glumesc tot timpul și acasă mă uit în oglindă și fac așa câte o glumă și râd singur. Deci Andrei vine la concert. Ți-am zis? Ți-am zis că vine? Nu m-ai crezut. Sâc. Ești gata? Pentru? Pentru să plece fetele. Deja? Am aranjat tot. Te așteaptă prietenul meu, Dragoslav, la Stamora Moraviță. De azi, într-o săptămână, trebuie să pleci. Păi da, dar... Da, ce? Nu e nimic mai important decât chestia asta. Am înțeles.